La loc și gata, ai bicicletă. Să mă duc, mă uite ce fac. Lux, frate, lux. O să mă duc unde vreau eu cu ea, nu? Păi n-ai pană, n-ai nimic. Până în Spania. Tu nu împingi, așa-i? Nu, faceți cu schimbul. Uite și... Păi da, frâne are? Eu trebuie Are Stai frâne. jos când îi bai, așa-i? Dar pe ți sărit lanțul din spate. De ce nu pui lanțul ca să și poți? A, n-ai pedale. Da, cade rău. Da, cade Prea jos. mare. E prea lung. Păi nu, că și-o Stai un uitat pic afară, schimbătorul, e- probabil. Trag un pic afară din lanciul. Ce? Trag un pic afară, știi? A, tragi un pic afară lanțul, da. Ăsta mă râde. Ce ai pățit la dinte? Unde ți l-ai ciobit? Ai căzut, ha? De ce ai făcut? Așa am găsit. Ce? Am găsit. Nu, adică așa am crescut. Crescut, așa n-am găsit. Așa te-ai găsit, da. Ce? Da, ce mă zic. Nu dăm bani. Noi nu mă luăm, Noi mă. numai povestim. Noi nu mă luăm. Noi suntem genul ăla care Așa vrea. mai- Ai tăi lucrează undeva? Știi? Ai tăi lucrează undeva? N-am tare. Și Maghita lucrează undeva? La ce faci? E bătrân. A zis că nu se vede. Cune! Ciane! Fogone! Nu, te acui pe... Nu știu, mai, mă.